Ăștia, încarcă pe ăsta, pe ăsta mic, pe găucel ăsta mic. Poate l-ascult ăsta bufon. Încarcă pe găucel ăsta mic. Hop! Mai fai bă să... Ia mai fă mă, fă mă că... Că te filmează copii. Mai fă mă că te fac vedetă să-mi va. Păi, hai, șur, hai, nu, șur, hai, băiatule. Cred că îi bate fani. Băi, e bunului, hai. E frumos. Hai mica, băi, nu trebuie să te duci toți, hai. Băi, sulei, hai să mici, hai, băiatule, hai. Dacă mici, băi, ești mici, tu. Hai, băiatul meu. Poți mă să mă să dai cu picioarele de spate? Acum ești cu picioarele de spate. Ia băgă-te și la cârla, nu? Asta te dă peste cap. Păi băgă-te tu, da, că te dai mare, că a avut taxă mare, cai, găuciorul. Mă băgam, dar filmează. Băgă-te la ea.